scoată bandajul, să filmați, că de fapt are niște bucăți de ficat crud ridic-o, pentru a sângera prin bandaj și a impresiona... Cum te numești? Cred că Daniel. Părinții? Domiciliu? Al doilea dată mă spune, nu știu de ce mă spune. Vezi fără bandajul. Măi, fac că am făcut o crimă. Am făcut o crimă. Deci crimă dacă îi păteam o păteasă. Stai. Eu? Da. 39. Mulți înainte. Deci ești aptă pentru a munci, pentru a lucra, da? Deci apelarea la publicului, a persoanelor apte de muncă, este o contravenție pe care noi o sancționăm. Dar cum de v-a venit ideea să puneți... Era o femeie care... Tot așa, i-a făcut în piață și eu, eu n-am mai făcut așa, de când sunt eu așa. Am mai vicerut aici, bunicii, e bătășan, dar așa ceva n-am făcut până azi. Și ai filmat ceva, că o să face pană. Și ați câștigat bani? Bă, cele care ești pe masă, bătuș. Dar eu până azi n-am făcut așa. Pe cum am zis eu? Mai e când am văzut așa, dar băsat ceva n-am făcut. Și eu m-am luat după la zi, după să fie fie. Doamna tot așa proceda? Punea ficat sub bandaj? Da, tot așa. Și eu m-am luat după capriu și m-am făcut și eu așa. Că eu n-am făcut așa ceva. Și lumea le era milă când vedea acolo sânge? Nu vă întreba ce ați pățit? Ce spuneați că ați pățit? Nu mă întreba. Bia, bă, întreba, nu știu ce mă întreba. Păi dacă era să vă întrebi cineva care v-a dat bani ce ați pățit acolo, ce spuneați? Că v-a stăiat sau ce? Da, nu mă întreba nimeni. Dar dacă era să vă întrebi, ce spuneați? Praxi, ca să iau mâncare și eu la copii. Dar eu până acum n-am făcut așa. E mai jos, aici, da piața mare, da piața mic, dar așa ceva, eu am făcut așa. Dar înainte cum făceați? Mai spuneam jos și ziceam, bătut cine vrei, ce am făcut. Dar de cât timp reușiți? Eu, nimic, ce am făcut. Ați lucrat vreodată undeva? Mai am ca eu la țară și... La muncile câmpului? Da. Dar așa un serviciu n-ați avut? Nu. De ce? De ce n-ați avut? N-am carte. N-aveți carte? Câte clase aveți? N-am diplomă. Nu știți să scrieți și să citiți? Copii aveți? Câți? Nu. Câți? Nu.